Bună seara, bună seara, bună seara, dragi prieteni, bine ați venit pe ROC TV, România Civică, astăzi cu dumneavoastră. Suntem în emisiunea Revista Juridică, vorbim despre lege, justiție, oameni, dar vorbim și despre un subiect care poate nu este cunoscut de către mulți dintre noi, și anume posibilitățile alternative de rezolvare a litigiilor. În general și mai ales în contextul în care asistăm la o supraaglomerare a instanțelor, mai ales după încetarea acestor stări de urgență, de alertă și altele, mai ales că multe dintre aceste cauze care solicită instanțele decurg tocmai din măsurile adoptate în contextul așa zisei pandemii. Avem cu toate acestea alte posibilități prin care ne permit să soluționăm conflictele. Dezavantajele în general ale acestor instanțe judecătorești care sunt supra-solicitate, instanțele, să zicem așa, oficiale, este mai ales un termen îndelungat de soluționare al dosarelor. Deci, în aceste cazuri avem, din nou, vă spunem, posibilități să soluționăm conflicte. Mai ales că un dezavantaj major în cazul unor litigi, mai ales din zona comercială, din zona business, este semnificativ și vă dați seama ce pierderi urmează dacă un dosar care practic cere rezolvarea unor contracte comerciale durează 2 ani, pentru că un contract comercial în general este pe un termen scurt, mai ales principalele contracte comerciale. Avem astăzi ca invitați trei doamne care sunt active și cu responsabilități mari în aceste instanțe alternative. Vorbim astăzi despre Tribunalul de Arbitraj Instituțional și Conciliere intern și internațional și, în primul rând, aș dori să o salutăm pe doamna Ileana Lanzoni, care este președinta acestui tribunal. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Mulțumim! Și avem printre noi și pe doamna Beatrice Strat, scuzați-mă. Bună seara, bine ați venit, arbitru judecător. Bună seara și bine v-am găsit și tuturor celor care ne urmăresc. Mulțumim. Și pe doamna avocat Gabriela Nuț, arbitru judecător în cadrul aceluiași tribunal. Bună seara, doamna Nuț. Deschideți-vă microfonul. Doamna Nuț, aveți microfonul închis. Bună seara! Mulțumesc pentru invitație, mulțumesc că ne-am revăzut și mulțumesc că suntem într-un cadru și într-o atmosferă minunată. Perfect. Discutăm deci despre aceste instanțe alternative, însă nu înainte de a-i ruga pe telespectatorii noștri să distribuie cât mai mult și această emisiune, Revista Juridică, cu informații utile pentru dumneavoastră, dragi cetățeni, dragi români, informații utile care vă pot ajuta, bineînțeles, de multe ori să luptați împotriva abuzurilor și nu uitați să vă abonați și pe pagina noastră oficială România Civică TV, ROC TV, prescurtat. Folosiți acel buton urmărește, care este în partea de sus a paginii. Unii dintre dumneavoastră aveți butonul urmărește, alții au un clopoțel, deci apăsați pe urmărește și pe clopoțel sau pe clopoțel pentru a fi abonat. La ce ne folosește această abonare? Este în primul rând ca să putem să luptăm împreună împotriva cenzurii, pentru că știți dumneavoastră, informațiile pe care le transmitem aici pe ROC TV sunt informații absolut importante și corecte. Deci, de multe ori, sistemul global, în primul rând, sistemul statului nu ne permite să transmitem tot timpul informațiile care ar putea să ajute pe cetățeni. Deci, pe acest principiu e construită și această revistă juridică. Ce înseamnă un conflict? Ce înseamnă un litigiu? O să predau cuvântul doamnei Gabriela Nuț pentru a intra un pic în câteva definiții și pentru a fixa mai departe cadrul acestei discuții. Deci un litigiu sau un conflict în termeni juridici. Doamna Nuț. Eu mulțumesc frumos și ar fi trebuit să-i dau cuvântul întâi doamnei fost magistrat asistent actual arbitru judecător Beatrice Strat,
pentru că ea este eu sunt apărătorul, de fapt, sunt cea care sunt în sală. Dar, de fapt, Doamna avocat, bineînțeles, o să le dăm cuvântul. Aș vrea, prin urmare, doamna Ileana Lanzoni, să-i dăm cuvântul pentru a ne prezenta puțin tribunalul de arbitraj. Deci, doamna Nuț, să intrăm în câteva definiții ca să fixăm cadrul și apoi intrăm chiar în subiectul propriu-zis. Vă rugăm. Deci, ce înseamnă litigiu? Reprezintă, de fapt, un conflict creat între două sau mai multe, cel puțin două persoane și mai multe, între instituții care sunt persoane juridice, între autorități publice, instituții publice și instituții private. George, încă 5 minute, vă rog. Care pot forma obiectul unui proces sau pot forma obiectul unui arbitraj. Litigiu, după cum știm, vine din cuvântul din latină litigium. Într-adevăr, conflictul creat între cel minim două persoane, cele două persoane se numesc părți procesuale, dintre care una este reclamantul sau petentul, iar cealaltă este pârâtul sau intimatul. Deci, cam asta... Foarte, foarte simplu, nu intrăm foarte mult în detalii juridice, dar ca să fixăm un pic cadrul. Deci avem un conflict, un litigiu, în principal ar putea să fie soluționat într-o instanță clasică. Am văzut că sunt dezavantaje datorită termenului îndelung de soluționare și aici ajungem la tribunalele de arbitraj. Deci să o ascultăm puțin pe doamna Strat, pentru că mai ales ne-a spus că nu are foarte mult timp la dispoziție. Deci, doamna Strat, dacă puteți să deschideți un pic microfonul și să ne explicați un pic cam care este ideea unui tribunal de arbitraj comparativ cu instanțele clasice. Doar să reactivați microfonul pe ecran. Doamna Strat, un pic microfonul. Da, imediat. Mă aud? Sigur, vă auzim, vă auzim. Nu, ați închis din nou microfonul. Atenție. Am deschis. Nu, apăsați o dată, nu de două ori, o singură dată. Am apăsat. Vă rog, vă rog. Mă aud acum? Vă auzim, vă auzim. Da, în legătură cu arbitrajul, deci arbitrajul este o metodă alternativă de a judeca litigiile, da, pricinile, cauzele, procedură care implică un timp un timp scurt de 6 luni odată, prețurile sunt relativ modice, da? Și părțile pot beneficia după pronunțarea hotărârii de o executare de îndată. Asta ar fi, deci în mare spun, pentru că am să-i las cuvântul doamnei președinte, pentru că are structurat tribunalul pe care l-a și constituit. Da, cam atâta am de spus, foarte pe scurt. Da. Bine, dau cuvântul doamnei Lanzoni. Da. Mulțumim, dacă puteți să mai rămâneți cu noi, sigur rămâneți. Doamna Lanzoni, dacă puteți doar să reactivați imaginea, în cazul că ne auzim aici. Doamna Lanzoni? Da, cum să? Nu este activată imaginea? Bine, acum vă vedem, da. Acum vă vedem. Deci, ok, mii de scuze. Să intrăm un pic mai departe în tema acestei dezbateri și anume tribunalul pe care îl reprezentați. Deci este un tribunal de arbitraj în general, ca termen general. Scuzați. Să înțelegem mai bine ce reprezintă acest tribunal, cum a fost creat sau este o inițiativă a dumneavoastră fiind și președinte. Mai mult decât atât, oricine ar putea să deschidă un tribunal de arbitraj sau trebuie niște reglementări specifice, este o profesie, mai mult decât atât, arbitru, judecător este o profesie reglementată. Dacă puteți să ne explicați puțin cum funcționează toate aceste aspecte. Cum să nu vă pot explica toate aceste aspecte? Tribunalul de arbitraj, în general, este arbitraj instituționalizat, este reglementat în codul nostru de procedură civilă înainte de toată.
Carta 4, în codul de procedură civilă, vom găsi ce înseamnă termenul de arbitraj, arbitraj instituționalizat. În plus, pe lângă totdeauna un tribunal arbitral, da, trebuie instituționalizat, trebuie să funcționeze pe lângă o instituție neguvernamentală non-profit. Deci nu poate niciodată să fie de sine stătător și să funcționeze sau tribunalul să aibă un profit. Deci este o condiție esențială de funcționarea unui tribunal arbitral. În cadrul tribunalului arbitral, de exemplu în cadrul nostru, da, m-ați întrebat ce înseamnă să fie arbitru și cine poate să fie arbitru. Conform codului COR, da, din România, unde avem profesia de arbitru la 24321, o să găsiți acolo efectiv ce înseamnă arbitru. Arbitru, în momentul în care s-a spus în COR că poate să fie numai cel care este licențiat, da, și să aibă 4 ani de studii superioare. Dar, totodată, nu avem un standard ocupațional în ceea ce privește meseria de arbitru. În schimb, în cadrul, dacă ne uităm, printre altele, ce înseamnă să fii arbitru judecător, în cadrul tribunalului nostru este o condiție esențială ca judecătorul arbitru să fi terminat automat facultatea de drept, deci să fie licențiat în drept, să aibă un minim de experiență în toate și anume de 5 ani de experiență juridică în care acesta să fie avut definitivat într-o meserie juridică, deci ori avocat, ori consilier juridic, da? Sau expert juridic, după care pot să existe în cadrul tribunalului nostru inclusiv arbitrii tehnici. Arbitrul tehnic, care este nimic altceva, considerat expertul tehnic pe care toată lumea îl cunoaște ca expert tehnic. Arbitru, se spune efectiv în codul de procedură civilă, poate să fie orice persoană care are capacitate de exercițiu. Deci dacă ar fi să ne uităm efectiv numai după codul de procedură civilă că arbitru poate să fie o persoană care are capacitate civilă, atunci nu am respectat inclusiv codul COR care ne spune că trebuie să fie licențiat minim și să aibă efectiv studii superioare de minim 4 ani de zile. Repet, nu, în momentul de față nu există un standard ocupațional. În cadrul tribunalului nostru, arbitrii au un minim ocupațional, un standard ocupațional diferit față de ceea ce este pe teritoriul României. De ce? Deoarece noi suntem efectiv un tribunal de arbitraj inclusiv internațional. Și automat în regulă noastră de funcționare ale tribunalului și nu numai, inclusiv regulă de procedură, sunt automat aplicate regulile în ceea ce privește arbitrajul la nivel internațional. Deci, și în primul rând, ce înseamnă acest fapt, doamna Lanzoni? Înseamnă că puteți să interveniți și în litigi internaționale sau este practic o recunoștință doar? Nu, deci să intervine. Ce înseamnă tribunal de arbitraj internațional? Vorbim de un arbitraj internațional în momentul în care avem un element de extranietate. Elementul de extranietate ce înseamnă? Înseamnă că ori una dintre părți are domiciliul, reședința într-un alt țară diferită de țara în care o are cealaltă parte și atunci automat vorbim de un litigiu internațional, da? Sau în momentul în care vorbim că în momentul în care există un conflict între cele două state, de exemplu, că se rezolvă și acestea, sau între o societate care are sediu, de exemplu, vă dau un exemplu, în Franța și una care are un alt sediu, altă parte, în România și atunci automat vorbim de un arbitraj internațional și în acest caz, în cadrul nostru, noi aplicăm efectiv regulile UNCITRAL, care sunt regulile în ceea ce privește arbitrajul la nivel internațional, da? Recunoașterea lui, inclusiv recunoașterea și executarea unei hotărâri arbitrale, care este Convenția de la New York, care, în baza căruia sunt recunoscute hotărârile arbitrale în 172 de state, deci nu numai în Comunitatea Europeană, fără să mai fie nevoie de obținerea unui certificat de executare a unei hotărâri. Da? Deci după ce în instanța statală, de exemplu, avem o hotărâre definitivă, da? Și executorie pentru statul nostru, dar ca să o putem aplica, vorbim de instanța statală, avem nevoie efectiv de un certificat de executare automat, extranietate, ca să putem să executăm acea hotărâre în afara țării. În cazul unei hotărâri arbitrale, acest lucru nu mai este nevoie, deoarece, datorită acestei convenții, este direct recunoașterea și executarea acestei hotărâri în afară.
Deci avem automat o importanță în ceea ce privește hotărârea arbitrală este, o să spun în momentul de față, este mult mai importantă o hotărâre arbitrală decât o hotărâre obținută de instanța comună la noi. Am înțeles mai departe că în rezolvarea litigiilor în general există un termen englezesc, din engleză în orice caz, care preia sub o formă generală cam toate posibilitățile alternative. Și acest termen ar fi o prescurtare ADR, deci Alternative Dispute Resolution, da? Exact. Exact. La noi în țară sunt inclusiv recunoscute și nu numai la noi, dar automat ca România, care a ratificat la convențiile europene și la tratatele internaționale în ceea ce privește soluționarea pe calea alternativă a disputelor, litigilor. În general, noi le cunoaștem ca fiind negocierea, concilierea și medierea, iar mai puțin arbitrajul. De ce? Pentru că arbitrajul aproximativ, putem să spunem că este majoritatea în momentul de față, recunosc, nu ca o soluționare alternativă a unui dispute, cât efectiv ca o instanță judecătorească. Deci este o mică mare diferență între ele. Majoritatea, când vorbim de dispute alternative, toată lumea se gândesc numai până inclusiv la mediere, deci conciliere, mediere. Într-adevăr, și la noi concilierea și medierea sunt recunoscute prin legi speciale, da, în afară de arbitraj. Și deocamdată arbitrajul în țara noastră este recunoscut decât în codul de procedură civilă. În străinătate, de exemplu, în Italia, vă dau un exemplu în care noi avem automat o filială, inclusiv în Italia, ca tribunal de arbitraj instituționalizat și conciliere intern și internațional, există de anul trecut, din noiembrie, lege specială în ceea ce privește arbitrajul, unde litigiile în arbitraj, până la o anumită sumă, efectiv până la 500.000 de euro, se judecă automat prin arbitraj. Veți găsi secție de tribunal arbitral în tribunalele ordinare, deci s-a înțeles care este importanța. Așa cum spunea și colega mea mai înainte, doamna Strat, vă spunea că efectiv hotărârile respective sunt într-un timp foarte scurt de judecată, dar timpul de arbitraj este maxim de 6 luni de zile. Este un avantaj, practic, al acestor proceduri, nu? Exact, este un avantaj foarte mare, un avantaj deoarece dacă ne uităm foarte bine, de exemplu, dacă eu am o creanță către dumneavoastră care ar trebui să mi-o recuperez, da, trebuie să intru în instanța ordinară pentru a obține o hotărâre definitivă pentru a-mi obține creanța, pot să treacă cel puțin 3 ani de zile. Poate între timp dumneavoastră ați și dat falimentul și eu nu reușesc să mai recuperez creanța. Pe când în momentul respectiv prin arbitraj, atunci am termenul maxim de judecată 6 luni de zile din momentul constituirii tribunalului arbitral. Ce înseamnă tribunal arbitral? Este completul meu de judecată. Deci când vorbim de tribunal arbitral, da, constituirea unui tribunal arbitral este în alt termen pentru înțelesul tuturor ca fiind completul de judecată. Deci Aici, din momentul constituirii. Bineînțeles, negocierea, concilierea, medierea nu necesită neapărat o procedură specifică. Deci astea sunt procedee la amiabile, cum se spune, dar mai mult decât atât, nu știu dacă aceste 3 procedee intră sub incidența acestui tribunal de arbitraj pe care le reprezentați. Inclusiv noi, în cadrul nostru, facem inclusiv concilierea și medierea, avem efectiv, pentru că asta este, avem și aceste secții în ceea ce privește concilierea și medierea. Concilierea, cum bine știm, este efectiv specială, printr-o lege specială la noi și majoritatea efectiv este concilierea. Când vorbim de conciliere, vorbim conciliere pe dreptul muncii, unde avem nevoie de un conciliator expert în dreptul muncii exterior, care să fie un profesionist. Iar în ceea ce privește medierea, în mediere, da, avem nevoie efectiv de un mediator care să fie autorizat și să fie registrat în Consiliul Mediatorilor Autorizați din România, care este o diferență atât între conciliator cât și între mediator față de în ceea ce privește un arbitru judecător. De ce? Arbitru judecător dă o sentință în baza unei proceduri bine stabilite, unor reguli procedurale, deci în baza legii. Deci dă sentința pentru ambele părți. Pe când în acordul de mediere diferența, deci medierea este un acord de mediere în care mediatorul, da, el nu face nimic altceva decât scrie conform legii automat, pentru că nu poți să
exces de la Acordul între lege. cele două părți, bănesc. Exact, care pune acordul pe care părțile l-au făcut. Deci el nu ia nimic altceva decât ia consimțământul lor și îl trece pe un act oficial. Doamna Nuț, vă rog, dacă doriți să interveniți. Dacă... era deschis, mă scuzați. Dacă îmi permiteți, doamna președintă și dumneavoastră, dacă îmi permiteți, pentru populație, pentru oamenii care nu pricep, adică noi vorbim în termeni instanțe statale și instanțe arbitrale. Vreau să fac o remarcă pentru toată lumea. Instanța statală este ceea ce cunoaște omul, ci că merg la judecătorie sau merg la tribunal sau merg la curtea de apel sau merg la înalta curte. Deci aceste instituții reprezintă instanțele statale. Deci, cum a spus și doamna președintă Ileana, reprezintă completele de judecată sau completurile, cum se spune mai nou, de judecată, dar fiind ale statului. Pe când instanțele arbitrale reprezintă, de fapt, tot cum a spus și dânsa, complete sau completuri de judecată, dar private. Asta n-a înțeles și nu știe lumea, că există și varianta de a se adresa instanțelor arbitrale și așa cum a spus și doamna Ileana, doamna președintă și doamna Beatrice, da, termenul este de 6 luni maxim de soluționare, se scapă de căile de atac și căile extraordinare de atac, da, dar în general căile de atac, anii pierduți, și hotărârea devine definitivă și obligatorie. Da, cu derogare, cu acceptul, consimțământul liber și neviciat al părților, poate să se prelungească soluționarea cauzei, speței, cu încă 3 luni. Deci, practic, o hotărâre, o cauză se soluționează definitiv și obligatoriu în 6 luni, iar cu derogare în maxim 9 luni. Deci asta trebuie să înțeleagă omul, că dacă vine la instanța arbitrală, nu înseamnă că el nu poate să obțină o hotărâre judecătorească. Tot hotărâre judecătorească se numește și la instanțele statale. Bun, deci aici, desigur, avem, să zicem, spre exemplu, un cetățean are un litigiu și se gândește să iasă dintr-o procedură îndelungată în instanțele statale și să apeleze la o curte de arbitraj, la o instanță de arbitraj. Mai departe, ce cauze pot fi soluționate? Pentru că mă gândesc că nu toate domeniile juridice pot fi soluționate sau se poate. Putem să intervenim cu dosare penale sau cu alte, știu eu? Dacă îmi permiteți, da, deci efectiv în ceea ce privește codul de procedură civilă, că tot discutăm despre el, pe înțelesul tuturor, da, deci în arbitraj este, așa cum spuneam mai înainte, este o formă de jurisdicție alternativă la judecata instanțelor statale, da, și este prevăzută inclusiv în articolul 542 Cod Procedură Civilă, unde se spune clar că persoanele care au capacitate deplină de exercițiu pot conveni să soluționeze pe calea arbitrajului litigiile dintre ele, da? În afară de, și îmi spune ce anume, ce litigii nu se pot soluționa, și anume, care ar fi acestea? Litigiile în ceea ce privește starea civilă, deci nu putem să soluționăm prin arbitraj divorțul, care divorțul în prezent se soluționează numai în instanța statală, deci instanța cu care o știe toată lumea la judecătorie, sau la notar, da, în momentul în care nu avem copii, sau divorțul tot automat la stare civilă, cum se poate. Capacitatea persoanelor, deci nu putem să discutăm despre litigii care privesc capacitatea persoanelor, nu putem să judecăm litigiile prin arbitraj în ceea ce privește dezbaterea succesorală, da? Dar putem, în schimb, să soluționăm, de exemplu, litigiile din partajul dintre foștii soți. Da, aia da, se poate,
Da? De exemplu, nu putem să soluționăm litigiile care privesc relațiile de familie, deci nu pot să soluționez, de exemplu, paternitatea. Deci nu am cum să o soluționez prin arbitraj pentru că nu am această calitate, precum inclusiv ceea ce nu mai pot să soluționez, inclusiv drepturile asupra cărora părțile nu pot să dispună. Da? Deci nu am cum să judec acest lucru. Și atunci, astea sunt singurele inconveniente care nu se pot, sau singurele litigii care nu se pot soluționa prin arbitraj. Prin arbitraj se pot soluționa toate celelalte exemple. Nu se poate soluționa penalul, da, prin arbitraj, dar se poate soluționa efectiv prin care arbitrajului partea civilă din arbitraj. Deci, acestea sunt diferențele care, ceea ce se poate soluționa, ceea ce nu se poate soluționa, exact la ceea ce spuneați dumneavoastră. Cineva care a fost, spre exemplu, a avut o soluționare în penal în instanțele statale, iar mai apoi, cel mai simplu caz pe care îl văd eu acum, ar fi un dosar în care s-au recunoscut vinovățiile și mai departe trebuie să încasate daune și știu eu alte interese, da? Iar ca să nu treacă din nou, pentru că de aici decurge un dosar civil din acest dosar penal, deci ca să nu treacă din nou prin câțiva ani de procedură în instanțele statale într-o procedură civilă, se poate adresa, veni la tribunalul de arbitraj, nu? Da, pentru a nu intra efectiv automat în prescripția dreptului de acțiune, a dreptului la acțiunea efectivă a recuperării creanței respective pe care omul o are sau, efectiv, cum spuneați dumneavoastră, în ceea ce privește efectiv daunele interese pe care trebuie să le obțină în partea civilă dintr-un proces penal. Dar, prin arbitraj, da, pot să vin numai dacă părțile, da, au avut în urma unei convenții arbitrale. Și convenția arbitrală, ce se înțelege prin convenția arbitrală, care poate să fie atât consimțământul lor, cât și clauza compromisorie. Clauza compromisorie înseamnă că există deja într-un contract, deci vorbim în cazul în care ar privi un proces viitor, deci nu știm despre ce anume, dar îl spunem, domnule, dacă va fi un litigiu între mine și tine, atunci ne soluționăm prin arbitraj, da? Și asta automat este clauza compromisorie, se numește, sau compromisul deci, care... Această clauză care trebuie să intervină la întocmirea contractului, pentru că dacă nu e specificat acolo, înțeleg că nu se poate recurge la tribunalul de arbitraj. Exact, sau putem totuși să recurgem la tribunalul arbitral numai în momentul în care, chiar dacă litigiul a intervenit între noi, da, atunci ce facem? Facem un compromis, se numește, de comun acord, mergem, da, și putem să semnăm și în fața instanței, deci automat în fața tribunalului arbitral, sau putem efectiv să facem un act privat între noi, prin care să spunem clar că suntem de acord să soluționăm deja litigiul care s-a produs și este cu obligativitatea în acest caz să scriem obiectul litigiului. Pentru că în momentul în care nu este scris obiectul, atunci acel compromis este nul. Deci nu pot să spun că vreau să judec, da? Obiectul și modalitatea de numire a arbitrului sau regulile sau modalitatea efectiv, dacă nu numesc numele arbitrului, modalitatea de numire a arbitrului. Deci sunt condiții necesare pentru a putea fi valabil un compromis. Clauza compromisorie. Ceea ce vă pot spune este, de exemplu, că dacă în celelalte forme avem nevoie de forma scrisă și poate să fie și privată, avem obligativitatea, în schimb, în ceea ce privește drepturile imobiliare sau transferul drepturilor imobiliare de proprietate, ca această convenție sau clauză compromisorie să fie autentificată prin notar. Deci ne trebuie autentificarea ei. De ce? Pentru că asta noi impune efectiv codul de procedură civilă decât la noi în România, de exemplu, pentru aceleași bunuri, da? De exemplu, legea italiană nu prevede acest lucru și nu mai este nevoie, cum o să vedem, cu o particularitate în ceea ce privește hotărârile obținute
hotărârea arbitrară în ceea ce privește dreptul transferului de proprietate, conform articolului 603 Cod procedură civilă, ne spune clar că după ce am dat această hotărâre, trebuie să ne ducem cu ea ori la notar, pe înțelesul tuturor vorbesc acum, nu juridic, ori la notar, ori la instanța statală, în cadrul, deci la tribunalul, în cadrul căreia unde a avut loc arbitrajul. Da? Deci dacă eu m-am judecat și am avut arbitrajul, nu știu, la satul mare, trebuie să mă duc la satul mare ca efectiv să mi se constate că eu am judecat și condițiile mele de transfer a dreptului de proprietate au fost respectate. Adică ce anume? Ce sunt la transferul dreptului de proprietate? Condițiile. Deci tribunalul nu poate să-mi verifice, să intre pe procedură, ca să vadă dacă eu am judecat sau nu procedural efectiv corect, dar îmi verifică condițiile dreptului de proprietate. Și anume, îmi verifică dacă acel bun a fost înregistrat într-o carte funciară, dacă exista acel bun în cartea funciară, da? Dacă efectiv partea care automat îi revine bunul a plătit taxele de dreptul de transfer de proprietate. Deci sunt niște diferențe. Pentru că asta ne spune legea cărții funciare, ne impune acest lucru mai exact. Și atunci nu ne putem deroga de la ea. Pe când în celelalte cazuri, da, nu mai avem nevoie de acest lucru, hotărârile, așa cum spuneam, sunt definitive și executori. Deci, și mai niște diferențe. Da, vă ascult, terminați ideea. Vreau să-i predăm puțin microfonul și doamnei Nuț, că dorea să intervină. Da, doamna Lanzoni, terminați ideea. Deci există diferență între, că revin la întrebarea inițială de arbitru și arbitru efectiv, există și posibilitatea de arbitru ad hoc. Da? Arbitrul ad hoc, în arbitrajul ad hoc, este diferența că, într-adevăr, și hotărârea arbitrală pe care o dă un arbitru ad hoc, da? Este definitivă, obligatorie, dar e un dar părțile pot să aleagă dacă efectiv acea hotărâre este și executorie. Dacă ei în convenția arbitrară nu au prevăzut că hotărârea unui arbitru ad hoc este și executorie, atunci acea hotărâre este pot să revin, atunci definitivă și obligatorie. Pot să o conteste și să nu o accepte până la urmă. Exact, și atunci se merge pe toate căile celelalte. Pe când în arbitrajul instituționalizat, da, nu mai există această diferență, este din start, hotărârea este definitivă, obligatorie și executorie. Doamna Nuț, vă rog. Da. Mulțumesc. Ceea ce vreau să fac o remarcă. Tot pentru cetățenii, pentru justițiabil să ia act. Această instanță sau această variantă alternativă de judecare a cauzelor mai are un avantaj pentru justițiabil. Poate să-și aleagă judecătorul arbitru pe care și-l dorește. Deci, în condițiile în care este un arbitru judecător înscris în tabloul tribunalului instituționalizat și cunoaște unul din arbitrii, prin cerere, el numește direct arbitrul. De exemplu, dau acum un exemplu. O cunoaște pe doamna arbitru judecător Ileana Lanzoni și o trece în actul de procedură, o numește ca arbitru pe doamna arbitru judecător Ileana Lanzoni. Deci, iar noi, în perioada de verificare... Trebuie să aibă acordul celorlalte părți? Spre exemplu, eu am nevoie de un... Sau Nu. Deci, omul vine și omul își vizionează... Știi, e puțin, domnul Mihai, este puțin ca în străinătate la avocați. Se vizionează lista judecătorilor înscriși pe tabloul tribunalului, da? De aici el analizează, îi se pare un nume cunoscut, dacă nu de la el, ca prestigiu, și îl numește direct prin cererea de chemare în judecată. Partea cealaltă, pârâtul, poate sau nu poate și atunci fie că rămâne cu un judecător arbitru să fie de acord sau să recuze, nu?
Nu, nu. nu să scuze, să numească. Ce ați spus, doamna Ileana? Nu poate să revoce, în schimb, poate să-și numească o altă parte, da? Un alt arbitru. Da, Inclusiv sau în cadrul instituției. Da, iar în cadrul tribunalului nostru de arbitraj instituționalizat și conciliere intern și internațional, noi avem o particularitate. Că ce înseamnă arbitru? Ca să se înțeleagă clar pentru oamenii de rând. Deci dacă eu numesc arbitru sau numesc arbitru pe doamna Nuț, nu înseamnă că doamna Nuț îmi este apărătorul meu în acel dosar. Deci să se înțeleagă clar această diferență. Nu este apărător. Doamna Nuț în momentul respectiv nu are, cum spun eu, nu are nici mamă, nici tată pe nimeni și respectă efectiv procedura. Deci l-a numit-o deoarece are încredere în dânsa, o știe efectiv că este imparțială. Ei, eventual, nu? Exact, imparțial, că este un bun profesionist pentru cauza respectivă pe care a ales-o ca să fie judecată, deci cunoaște foarte bine legislația în acel domeniu și are încredere efectiv în dânsa ca profesionist și imparțial, da? Deci nu este apărător, să se înțeleagă foarte clar. Ba mai mult, în cadrul nostru, toți arbitrii judecători, pe lângă faptul că sunt imparțiali, ei au obligativitatea aceea, răspund inclusiv civil și penal conform hotărârii dată de Înalta Curte, da, de Casația României, în care se spune clar că arbitru care este în cadrul unei instituții arbitrale instituționalizate răspunde inclusiv penal pentru faptele pe care le face penale, da? Deci are ceea ce vă pot spune că răspunderea în cadrul nostru, în cadrul tribunalului nostru, este foarte mare, foarte ridicată față de un judecător automat. Pe lângă, da? Că noi suntem asimilați inclusiv unui judecător statal. Aici e un punct interesant, doamna Lanzoni. Deci, arbitrii judecători din cadrul tribunalului dumneavoastră bănuiesc că sunt și alte instanțe echivalente de arbitraj în România, în special. Da, inclusiv și a Curții de Camerei de Comerț de arbitraj, la fel. Sigur. Deci acești arbitri judecători sunt susceptibili de a fi trași la răspundere, ceea ce este un avantaj enorm față de magistrații care sunt astăzi în instanțele statale, unde e foarte greu ca să ajungi să-i tragi la răspundere. Chiar dacă știm că de multe ori au fost decizii date mai mult decât, știu eu, aleatoriu în unele dosare, care au distrus viețile unor oameni pe nedrept sau care au efectuat daune importante unor oameni care nu aveau practic de ce să plătească daune sau, știu eu, alte interese. Aveți perfectă dreptate, vedeți? Este o mică mare diferență. În cadrul tribunalului nostru, toți arbitrii judecători care sunt înscriși pe lista noastră pe tablou au obligativitatea, printre altele, să aibă inclusiv o asigurare profesională. Asigurarea profesională în cazul în care se demonstrează clar, da, cu demonstrația, că atât dânsii în momentul în care au judecat, au făcut efectiv o daună celelalte părți, în completul în care ea a judecat. Deci există această răspundere. Ba mai mult, ceea ce vă pot spune, pot să spun că suntem dintre puținele tribunale private de la noi din țară, care sunt cunoscute, care acceptăm ca efectiv ca arbitru să fie numit și o altă persoană care nu face parte din cadrul tribunalului nostru de arbitraj, dar numai cu condiția, este o condiție ca acel arbitru să specifice clar că cunoaște regulile noastre de procedură, să semneze efectiv ceea ce înseamnă codexul arbitrului din cadrul nostru, adică este un codex de conduită pe care arbitrul îl are de răspundere, da? În care se spun clar care sunt obligațiile arbitrului în cadrul nostru, regulile noastre de procedură, regulile tribunalului și numai așa poate să fie acceptat și să judece, dacă chiar este un arbitru extern, deci care nu face parte din cadrul nostru. Apreciez foarte mult cuvântul acesta de tribunal privat. Mie, personal, ca cetățean, îmi dă mai multă încredere, pentru că știm cu toții, justiția din România de multe ori a nedreptățit cetățeni, da? Și
nu mai revenim. Dar ca tribunal privat, deci undeva o justiție care ar putea să fie mai dreaptă sau mai corectă decât ceea ce avem la dispoziție. Însă să știți, când spunem justiție privată, tribunal privat, ne așteptăm și la niște costuri superioare, bănuiesc. Nu știu, e adevărat că am putea să întâlnim niște costuri suplimentare față de instanțe statale? Nu, deci haideți să le vedem puțin. Dacă ne uităm, domnul Cristian, ne uităm efectiv, domnul Mihai, ne uităm să calculăm efectiv un litigiu, oricare ar fi acela, da, care se poate judeca printr-o instanță statală, deci instanța pe care cetățeanul de rând o cunoaște, da, și instanțele în ceea ce privesc arbitrajul. Dacă ne uităm, de exemplu, un dosar care trebuie să meargă efectiv la judecătorie, automat trebuie să plătească o taxă de timbru pe care o cunoaștem toată lumea și ne uităm în ordonanța de urgență, da, în care privește taxele arbitrale, taxele judiciare, care este efectiv ordonanța 83. Dar dacă ne uităm în schimb la ele, o să vedem că avem un cost, nu știu, vă dau un exemplu, de 100 de lei, da, să plătim. Ca exemplu, da. Da? V-am dat un exemplu infim. Bun, plătesc 100 de lei. Îmi plătesc inclusiv avocatul automat, că asta este inclusiv acel avocat pe care oricum pot să-l am și la arbitraj, da? Dar e o mică diferență. În arbitraj, termenul, așa cum am spus, este de maxim 6 luni de zile, care se poate prelungi conform codului de procedură civilă încă cu 3 luni de zile, numai în cazul în care una dintre părți a decedat. Sau, efectiv, automat înseamnă caducitatea, care părțile trebuie să-și exprime că ambele părți înțeleg să se prelungească acel termen pe care spunea doamna Nuț înainte, colega noastră. Dar, vedeți, dacă ne uităm și vă spuneam că este acest cost, este 100 de lei. Bun, am plătit 100 de lei. Știm bine că întotdeauna nu am obținut o hotărâre definitivă la judecătorie, care poate să fie supusă automat apelului după aceea sau recursului. Avem alți bani pe care trebuie să-i plătim automat pe lângă taxă, da, taxa de timbru. Mai avem încă o dată să mai plătim avocatului. Încă o dată, da, că e un alt dosar. Costul unui avocat. După care obținem hotărârea. Nu ne convine, nu este încă definitivă. Mai avem și al treilea. Timpul, în primul rând, de timp, automat am sărit cele 6 luni de zile, că dacă ne uităm numai ca să avem două termene dezbrăcate. Pe puțin 6 luni. Exact. Sunt 6 luni pe care noi suntem obligați să le judecăm, pentru că dacă nu, efectiv, hotărârea noastră, automat se face acțiunea în anulare, este desființată de pe scaun și n-ai judecat-o efectiv, nu ți-ai terminat să judeci dosarul. Deci n-ai respectat arbitrajul, termenul fundamental. Dar dacă ne uităm efectiv și facem aceste comparații, da, pe care le-am spus, automat trebuie să plătesc avocatul de 3 ori, da? Când așa aș plăti decât o singură dată pentru aceeași cauză vorbim. Plătesc taxele de timbru, care dacă calculez taxele de timbru, ia uitați-vă că la un moment dat o să ajungem la costurile mult mai mari pe care sunt în arbitraj. În primul rând, timpul. În arbitraj nu avem taxe de timbru? În arbitraj sunt taxe de administrare, deci automat, și o să vedeți ce înseamnă și taxa de administrare, taxa arbitrală și taxa arbitrului. Deci arbitru se știe de la început cât este plătit. Deci dacă noi știm că acel arbitru pe care noi l-am plătit, da? Deci asta este, din cauza aceasta se face această confuzie, pentru că toată lumea zice, cum adică eu am plătit judecătorul, deci este apărătorul meu, acel judecător. Nu, e doar funcționarea lui acolo, în sala de judecată, bănesc. Exact, pentru că dacă ne uităm, da, în cadrul instanțelor statale, taxele judiciare, de fapt, dacă ne uităm, nu fac nimic altceva prin dosarele pe care le avem să plătim același judecător, că avem un judecător care judecă, nu știu, vă dau un exemplu, 40 de dosare într-o zi, da? Dacă sunt 40 de dosare, cu o taxă de efectiv să judecăm acel dosar, să spunem 100 de lei, imaginați-vă că automat el cât a făcut într-o singură zi dintr-un dosar, da? Deci în dosarul respective 40. Și atunci el și să nu ne amăgim că taxele pe care le plătim în instanțele statale tot acolo folosesc ca să plătească judecătorii care de multe ori nu dau deciziile favorabile cetățenilor
care ar avea dreptul să obțină decizii favorabile. Bineînțeles, nu vrem să intrăm. Doamna Nuț, dacă vreți să interveniți, deschideți-vă microfonul. Da, logic, cum a spus și doamna Ileana, doamna Lanzoni. Da, 75% din toate taxele judiciare, din taxele, onorariile experților judiciari, intră în buzunarul instanțelor. Ați înțeles? Deci nu, și uitați-vă că nu sunt chiar mici acele onorarii. Și nicio instanță statală nu pune în discuție nici măcar propria ei competență dacă cererea nu este timbrată. Ceea ce... Da, avem taxele de timbru. Bun, mai departe avem, să spunem, totuși costuri inferioare, dar când ajungem la această instanță de arbitraj, avem nevoie totuși de un avocat, nu? Deci avocatul oricum trebuie să-l plătim. Obligatoriu. Nu e obligatoriu. Nu este obligatoriu, la fel cum nu este obligatoriu, domnul Cristian, cum nu este obligatoriu nici măcar în instanța statală, da? Obligativitatea efectivă, unde avem obligativitatea să avem un apărător, sunt decât în dosarele penale, da? Deci să nu confundăm că suntem obligați efectiv să avem un avocat în momentul în instanța atât statală cât și arbitrală. Ba mai mult, în instanța arbitrală e o diferență față de instanța statală. Chiar dacă eu nu am apărător, da? În instanța arbitrală eu pot să pun concluzii și pot să mă apăr, da? Fără să mai fiu reprezentant de un avocat. Pe când în instanța statală, da, dacă eu nu sunt avocat, nu pot să pun concluzii, decât să trimit concluziile scrise. Deci e o diferență mică și destul de mare. Deci în arbitraj pot să mă apăr, pot să-mi pun concluzii, chiar dacă nu sunt avocat. Da? Da, da, dacă îmi permiți... Vă rog, vă rog. Da, sigur, sigur. Apropo de, da, se poate apăra partea, se poate apăra. Poate să se apere personal, în nume propriu, sau poate să se apere printr-un reprezentant căruia poate să-i acorde, la fel ca și la instanța statală, să-i acorde dreptul de a-l reprezenta în fața instanței de arbitrale, da? Sau printr-un mandat notarial. Dar, iar este un avantaj la instanța statală, că dacă dau un exemplu acum, domnul Ion nu are bani pentru un avocat, dar are o cunoștință, consilier juridic, sau care are cunoștințe și îl împuternicește fie verbal în fața instanței arbitrale, ca și la instanța statală, articolul 83, dacă nu mă înșel, din Cod Procedură Civilă, sau prin mandatul notarial, această persoană, domnul Ionescu, poate să pună concluzii verbale, deci nu numai concluzii scrise ca în instanțele statale. Da, dar exact cum spuneați dumneavoastră, este diferența că efectiv mandatul unui avocat, da, în arbitraj este diferit față de mandatul pe care îl cunoaștem toată lumea în instanța statală. De ce? În instanța statală putem să ne ducem cu contractul de asistență juridică pe care îl cunoaște toată lumea, tipizatele care sunt făcute de UNBR, și inclusiv cu împuternicirea avocațială și mă pot duce să reprezint clientul. În arbitraj nu e așa. În arbitraj, efectiv, am obligativitatea să fie efectiv acel mandat, cum spunea și colega noastră, doamna Nuț, da? Să fie o procură specială prin care să-mi specifice clar ceea ce poate să facă acel avocat în cadrul instanței arbitrale. Dacă nu avem mandatul clar în care să ni se spună ce poate să facă acel avocat în instanța arbitrală, mandatul lui este nul. Deci nu pot să-l iau în considerare și să, efectiv, ca judecător și să ascult ceea ce spune el. Dacă nu am acel mandat.
Dar dacă efectiv avocatul este prezent și chiar dacă în acel mandat nu este specificat tot corect cum ar trebui să fie specificat într-o procură specială, da, mandat special, efectiv, dar este prezentă partea în dosar și ea își dă consimțământul verbal, atunci nu mai am nevoie de acel act notarial, de acel mandat notarial, da? De reprezentare. Aici este diferența. Sunt mici diferențe care trebuie să stăm puțin atenți. Dar, repet, este foarte mai mult deschiderea, da? Din punctul de vedere, efectiv, exact ce spunea și doamna Anuț, chiar dacă efectiv în instanță îmi vine și îmi reprezintă o persoană care efectiv este un consilier juridic, da, și nu este avocatul părții, dar care are acest mandat special, poate să împună și concluziile verbale. Da? Deci asta este diferența față de instanța statală. În instanța statală, consilierul juridic. Aș vrea să mai facem, scuzați-mă, aș vrea să mai facem o paralelă în cazul în care mă interesează dacă deciziile în această instanță de arbitraj sunt definitive sau sunt supuse aceluiași procedeu de apel sau recurs, sau nu știu, dacă puteți să ne explicați puțin. Doamna Nuț, da, cum mă spuneam, mai... Activați microfonul, doamna Nuț. Da, așa cum a spus mai anterior doamna președintă Lanțoni, arbitrajul, speța se judecă în 6 luni de zile și nu mai implică o cale de atac. Deci dacă soluția nu este mulțumitoare pentru o parte, acea parte nu mai poate să continue cu o altă cale de atac. Deci se elimină atât costuri cât și timp. Da? Hotărârea dată de către instanța arbitrală este definitivă și obligatorie. Deci în cele 6 luni, cu derogare 9 luni, exact cum a spus și doamna Lanțoni, este... Derogare 3 luni, 3 luni, nu 2 luni. Nu, 6 luni de judecare, de soluționare a cauzei. Dacă se depășește termenul de 6 luni, deci devine caduc, da? Dar cu derogare se mai pot adăuga încă 3 luni pentru soluționare. Deci asta iară este un avantaj, că doamna Lanțoni spunea... Dar dacă una dintre părți nu e mulțumită de decizia finală, nu mai are niciun recurs. Păi este definitiv. Ar putea să se gândească să rejudece sau să în cadrul unei instanțe statale? Da, s-ar putea îndrepta. Da, spuneți, doamna președintă. Doamna președintă, da, vă rugăm. Deci, haideți să concluzionăm mai în 2 cuvinte. Deci, cu alte cuvinte, hotărârea arbitrală, da, am văzut-o clar că este executorie. Împotriva acestei hotărâri arbitrale, singura cale de atac este acțiunea în anulare. Deci este efectiv regulă. Iar o excepție în situațiile litigiilor de drept comun, da, apelarea la toate căile de atac este o regulă. Atenție, nu e o excepție. La noi excepția, singura excepție care este acțiunea în anulare, da? Care inclusiv ne spune clar articolul 608 Cod Procedură Civilă în ce mod se poate cere acțiunea în anulare. Da? Deci nu este aceeași acțiune în anulare pe care o știm în ceea ce privește hotărârea statală. Este diferență între a cere o acțiune în anulare a unei efectiv hotărâri statale față de a cere o acțiune în anulare a unei hotărâri arbitrale. Și vă dau un exemplu. Ce înseamnă asta? În ceea ce privește efectiv, ca să pot să mi obțin și să fiu sigur că pot să obțin acea hotărâre că mi este anulată prin arbitraj, da, avem, cum am spus, sunt prevăzute în articolul 608 și sunt până la litera G, deci sunt câteva excepții. Și vă dau una dintre ele. De exemplu, că litigiul nu se putea judeca prin arbitraj, da? Deci automat, efectiv, e clar că acea hotărâre este nulă din start, chiar dacă am dat-o.
că acel tribunal efectiv arbitral nu s-a soluționat conform procedurii arbitrale pe care eu o aveam scrisă în convenția respectivă sau un compromis. Deci, iarăși, efectiv, e nulă. Că partea efectivă a lipsit la termenul la care a avut loc dezbaterea și procedura de citare nu a fost legal îndeplinită. Da? Deci vorbim de procedură, vorbim efectiv de proceduri în general. Sau că efectiv tribunalul arbitral s-a pronunțat asupra unui capăt de cerere care nu era efectiv scris în cererea arbitrală. Deci nu venea, deci am dat peste ce trebuia pe înțelesul tuturor, da? M-am pronunțat pe ceva pe care partea nu mi-a cerut-o, dar am considerat eu că trebuie să... acea hotărâre este nulă, automat, pentru că am pronunțat ceva care nu trebuia să-l pronunț, da? Deci să dau o hotărâre pe care nu era. Sau că efectiv hotărârea arbitrală nu conține dispozitivul. Da? Sau nu conține efectiv motivele arbitrare prin care eu m-am pronunțat, sau nu conține efectiv numele și părțile care au făcut parte din completul arbitral. Deci vorbim de procedură, ca să se înțeleagă clar. Acțiunea în anularea unei hotărâri arbitrale poate să fie anulată numai în momentul în care nu s-a respectat procedura de către completul de arbitral, completul de judecată arbitral. Dar dacă eu am respectat toate aceste lucruri, acea hotărâre este definitivă, obligatorie și executorie. Deci, asta este. Știți ce aș vrea să precizez aici? Pentru că, uitați, avem dintre telespectatori și le mulțumim pentru a ne urmări. Distribuiți în continuare această emisiune. Nu uitați să vă abonați pe pagina noastră oficială România Civică TV, ROC TV. Intrați acolo, apăsați pe butonul urmărește. Doamna Elena Popescu, spre exemplu, dintre telespectatori, ne scrie că, Doamne, ce complicat pare, eu ascult, dar nu înțeleg nada. Deci, totuși, să știți că am încercat să fim cât mai soft în exprimare și a nu folosi specific termeni juridici chiar, dar să revin cu un rezumat, deci foarte scurt, pentru cei care nu înțeleg. Vorbim astăzi despre instanțele alternative, instanțele arbitrale care pot favoriza soluționarea unui conflict, a unui litigiu în general, cu anumite reguli. Nu toate conflictele, am văzut că cele privitoare la cauzele penale nu pot fi soluționate în instanțele de arbitraj, însă aici vă prezentăm o posibilitate, dumneavoastră, dragi telespectatori, de a soluționa mult mai rapid anumite litigii într-un mod definitiv, mai puțin costisitor și într-un mod mult mai rapid. Doamna judecător, vă rog. Deci, exact ceea ce spuneați mai înainte, haideți să le explicăm clar telespectatorilor în termeni populari, da? Deci putem să mergem la arbitraj, ne putem duce efectiv la instanța arbitrală să judecăm. Ce înseamnă o instanță arbitrală, o procedură, cum se desfășoară, da? Ca să poată să înțeleagă lumea de rând. Este inclusiv, cum o știm toată lumea, că trebuie să facem o cerere de chemare în judecată, care în acest caz se numește cerere arbitrală și nu se mai numește cerere de chemare în judecată. Deci avem etapa, o parte din etapa scrisă, ca să poată să înțeleagă lumea. Avem automat și în arbitraj întâmpinarea și cu cererea reconvențională, care înseamnă cer eu diferit de ceea ce îmi spune cel care m-a dat în judecată, da? Efectiv asta înseamnă în întâmpinare. Atenție. Dar doamna Nuț, vă rog, interveniți. Doamna Lanzoni, cererea reconvențională nu este obligatorie decât dacă partea cealaltă, pârâtă sau reclamantă, consideră că este nevoie să se apere. Exact, dar eu spuneam efectiv ce înseamnă etapa scrisă, ca să poată să înțeleagă lumea de rând că există aceste posibilități, da? Deci că nu este interzis de făcută inclusiv o cerere reconvențională, inclusiv în arbitraj. Deci asta explicam, adică lumea să înțeleagă că toate aceste trei etape, da? Deci etapa scrisă care este formată din aceste trei documente, o găsim și în arbitraj, decât că în loc de cerere de chemare în judecată este scrisă cerere arbitrală. După aceea avem etapa orală, adică dezbaterea procesului în sine. Aici avem o excepție.
sau mai există o particularitate, nu excepție, scuzați-mă, la instanța statală, da, dezbaterile, deci procesul este public. La arbitraj este cu ușile închise, cum se numesc, da? E totul deci, secret, confidențial. Confidențialitatea este asigurată în acest caz, nu? Este confidențial în arbitraj, numai și numai părțile fac parte, deci pot să participe automat mandatarilor în cazul în care au avut avocatul, da, care i s-a dat în puternicia respectivă, expertul, mai avem încă o particularitate în arbitraj. Martorul, de exemplu, noi nu putem să-l obligăm și nu putem să-l punem să jure pe Biblie cum este la instanța statală. Da? Deci este o diferență, aici avem una dintre diferențe. După care, în momentul în care avem dezbatere, deci am văzut clar că diferența este că în arbitraj este secretă. Inclusiv hotărârea arbitrală nu este publică, da? Numai dacă părțile vor să o facă publică, e treaba lor, dar noi nu o facem publică. Nu avem un site, cum este considerat efectiv portalul Just, pe care lumea la noi o cunoaște, că se pot duce să vadă dacă Popescu sau Isculescu are vreun dosar și mă duc să-l caut să văd dacă are dosar. Sau a fost condamnat pentru știu ce amendă. Exact. În arbitraj, efectiv, nu o să găsesc că acel Popescu sau Isculescu are dosar. Deci este confidențial. Da? Deci confidențialitatea este asigurată. Pentru cei care acordă totuși un preț vieții private, da, este important, într-adevăr. Este nu numai pentru cei care acordă un preț important pentru viața privată, cât și omului de afaceri, dacă ne uităm, nu? Dacă eu, de exemplu, mâine am un contract de semnat cu doamna Nuț, da? Dar între timp sunt în judecată cu dumneavoastră și sau dumneavoastră mă dați pe mine în judecată, atunci doamna Nuț se mai gândește dacă mai semnează actul cu mine sau contractul după aceea cu mine, nu? Pe când în arbitraj nu mă găsește dacă dumneavoastră m-ați dat pe mine în judecată. Deci este inclusiv omul de afaceri, da? Nu îi se pregătează imaginea lui. Deci automat imaginea omului de afaceri este mai efectiv mai apărată, mult mai apărată prin arbitraj față de și inclusiv viața privată a noastră, a tuturor. În principiu, eu aici sunt foarte de acord cu acest principiu, pentru că viața privată e importantă și de multe ori oameni, cum o spuneam și în cursul acestei emisiuni, au avut vieți distruse pe o anumită decizie greșită a unui judecător și mai departe ați văzut urmările că au fost oameni care s-au sinucis pentru că viața privată le-a fost distrusă. Deci, inclusiv etapa deliberării hotărârii noastre, deci etapa în ceea ce înseamnă înainte a consultării mai exact, da, între noi, completul de judecată, completul arbitral, se face în secret, nu se face public, da? Unde este obligativitatea ca toți arbitrii, judecători, deci toată lumea care a făcut parte din acel complet de judecată, să participe la deliberare. Deci e obligatorie chestia aceasta. După care mai este etapa pronunțării hotărârii, pentru că în general, exact cum spunea și colega mea, efectiv doamna Nuț, da? Completul de judecată în general este compus din 3 arbitrii judecători, iar judecătorul arbitru care nu dorește și este contrar efectiv a hotărârii pe care el o consideră că trebuie să fie dată de către ceilalți doi au considerat-o automat că trebuie să fie dată, cel de-al 3-lea face o opinie separată a hotărârii arbitrale în care trebuie să o motiveze. Această opinie rămâne împreună cu hotărârea arbitrală. Face parte din hotărârea arbitrală. Și mai notez, am văzut studiind anumite informații, că această procedură de arbitraj are o flexibilitate, dumneavoastră ne-ați confirmat, o flexibilitate privind regulile și calendarul. Deci părțile stabilesc un calendar al derulării procesului. Nu? Mai subliniez celeritatea, ceea ce ați spus-o și pe înțelesul tuturor, durata scurtă în soluționarea litigiilor. Care este o durată medie scurtă în acest tribunal pe care îl reprezentați, doamna Lanzoni? Deci vă pot spune din experiența mea pe care în momentul de față, pe lângă faptul că reprezintă acest tribunal de curând, da, de un an de zile,
experiența mea în litigiile arbitrale internaționale și în dosarele pe care le-am judecat până în prezent, care sunt din 2012, de când fac arbitraj internațional, și credeți-mă că am făcut calculul numai așa din ce mi-am adus aminte, în care am făcut parte incompletă, sunt undeva la vreo 78 de cazuri arbitrale internaționale, în care și în aceste cazuri, fiind arbitraje internaționale, termenul maxim pe care l-am avut, în general, efectiv pe care l-am avut, da, sunt cele 6 luni de zile, iar minimul pe care l-am avut în litigiile internaționale a fost de 2 luni. E un termen mediu, așa, dacă în 2 luni internaționale. În ceea ce privește litigiul automat la noi, intern, în general, sunt tot 2, maxim 3 luni de zile. Deci mai mult nu. Când putem să soluționăm, sigur. Și am mai văzut că... Da, doamna Nuț, sigur, vă rog. Nu, terminați ca să-i spun doamnei Popescu și eu ceva, Elena Popescu. Nu, interveniți, doamna Nuț. Vreau să mai subliniez ceva, o să subliniez. Spune, subliniați. Vreau să mai subliniez că se pare că asupra rezultatelor avem un control total, părțile implicate. În ce sens avem un control total? Nu putem să trecem peste respectarea legilor, dar putem să imaginăm orice fel de acord între părți. Deci orice acord, dacă am înțeles bine, este posibil ca soluționarea unui litigiu care intră în tribunalul de arbitraj. Da, este posibil, efectiv, inclusiv acel acord, da? Pentru că noi, inclusiv în primul termen de judecată pe care îl avem, este acela de a preciza părților și de a aduce la cunoștință. Ba mai mult, pot să vă spun că în momentul în care trimitem către partea, de exemplu, către părât, cum toată lumea o cunoaște, da? Spunem clar, inclusiv către reclamant, după aceea îi trimitem o adresă prin care spunem: domnule, dar sunteți siguri că doriți efectiv judecarea prin arbitraj și nu o doriți inclusiv să o ajungeți într-o conciliere și o mediere, prin care, printr-un acord de mediere, să le aduceți, iar noi să dăm o hotărâre efectiv în baza acordului de mediere pe care dumneavoastră ați dat-o. Dar inclusiv acel de acordul de mediere trebuie să-l verificăm dacă a fost corespunzător și dacă a respectat legea. Chiar dacă el vine cu un acord de mediere de la un mediator care, credeți-mă, nu a respectat legea, deci efectiv încalcă ordinea publică, numită ordine publică, atunci eu acel acord de mediere nu pot, în baza lui, nu pot să dau acea hotărâre arbitrală. Deci trebuie să stăm foarte atenți inclusiv ce tipuri de acorduri de mediere ne vin prezentate, da? În momentul în care să dăm această hotărâre arbitrală. Dar dacă acordul de mediere respectă efectiv procedura și respectă legea, da, atunci noi dăm o hotărâre efectiv arbitrală care este hotărârea lor, arătăm clar că s-a respectat legea și atunci acea hotărâre este tot așa definitivă și executorie. Perfect. Ultimele 2 minute, doamna Gabriela Nuț, dacă... Mulțumesc frumos. Vreau să explic doamnei Elena Popescu pe înțeles. Doamna Elena Popescu, pentru dumneavoastră, vă rog frumos să fiți atentă. Este aceeași procedură ca și la instanțele statale. Formulați cererea și vă duceți și o depuneți la registratură. Aici o depuneți la cine doriți. Dacă lucrați cu un arbitru judecător singur ad hoc, lui o depuneți. Se reduce perioada de verificare și regularizare. Dacă vă duceți la judecătorie, tribunal sau curte de apel, perioada de verificare și regularizare este de 106 zile, după care abia de la a 106-a zi se acordă primul termen. Se va stabili, fixa primul termen. Și la instanțele arbitrale, procedura este aceeași. Se fixează termene de judecată, dar vor fi termene scurte, nu îndelungate, astfel încât speța dumneavoastră să fie soluționată în 6 luni de zile. Ce înseamnă? Vă dau exemplu. Dacă ați divorțat, un exemplu așa, da? Ați divorțat, vreți să faceți partajul ce aveți chiar și în devălmășie,
în comun, adică sau aveți și proprietăți și mobile și imobile, bunuri imobile și mobile proprii, puteți să vă adresați instanțelor arbitrale ca părți procesuale liniștite și veți avea clar aceeași judecată pe care se va efectua și la judecătorie, de exemplu, da? Doar că veți obține un timp scurt. Nu se poate, cel nemulțumit nu poate să urmeze calea de atac care la arbitraj, așa cum a spus și doamna președintă, este acțiunea în anulare, dar vă spun eu din plecare, fiind o persoană care am lucrat, am activitate procesuală, activitate juridică în instanțe, în acțiunea în anulare se regăsesc, de fapt, motive care se găsesc în revizuire, căile extraordinare de atac, și în contestația în anulare. De pildă, cum am spus, s-a dat, deci completul de arbitraj a dat mai mult decât s-a cerut prin cererea de arbitraj sau prin cererea de chemare în judecată. Acest motiv îl găsiți și în revizuire, da? Ca idee. Deci nu vă speriați, veniți, sau dacă ați terminat și v-ați luat un certificat de calitate de moștenitor, v-ați definit care sunteți moștenitorii legali, moștenitorii testamentari, legatari, puteți să vă adresați instanțelor arbitrale pentru ieșirea din indiviziune, deci partajarea. Și atunci, având calitatea de dată de instanță sau de către notarul public, dată calitatea de moștenitor după mamă și tată și cota cuvenită, să dau un exemplu, că suntem doi frați, 1 pe 2 din masa succesorală rămasă de pe urma defuncților părinți, puteți să vă adresați la instanțele arbitrale și să dezbateți ieșirea din indiviziune. Dar nu dezbatere, am spus, să aveți calitatea de moștenitor. Nu este greu deloc, poate s-a vorbit puțin. Nu e complicat, nu e complicat, oricum ar fi. Nu este complicat. Mai sunt, de exemplu, mai dăm exemple dacă se poate, așa rapide, de exemplu, încredințarea minorului. Ultimul minut, doamna Lanzoni. Încredințarea minorului și știm bine că în ceea ce privește autoritatea tutelară în general, pentru a avea o încredințare a unui minor în general durează ani de zile, da, la instanța statală, pe când în arbitraj, în ceea ce privește încredințarea minorului, este termenul de maxim 3 luni de zile, pentru că vorbim de binele superior al minorului. Deci, automat, timpul se reduce foarte mult și știm clar încredințarea minorului, inclusiv în ceea ce privește pensia alimentară, da, se poate stabili efectiv tot prin arbitraj. De exemplu, litigiile de malpraxis, că le știm, da, se pot judeca prin arbitraj. Litigiile din domeniul bancar, deci cu băncile efectiv, dacă avem în ele stipulate în clauza respectivă arbitrajul, ne putem judeca prin arbitraj. Litigiile imobiliare, pentru că toți sunt bunurile imobiliare, da, litigiile între efectiv agențiile imobiliare care mă duc la agent și clientul s-a dus în altă parte în loc să vine să cumpere prin agenție, face acordul cu proprietarul separat, da? Și automat agenția vine păgubită de acel comision, deci automat se poate judeca prin arbitraj acest lucru. Ce alte litigi? Litigiile, de exemplu, de muncă. Da, domnul Mihai, suntem în litigiu de muncă, da, stați puțin aici, foarte interesant, pentru că multe litigi sunt și în cadrul câmpului de muncă, unde angajatorii probabil abuzează de multe ori, nu, doamna Lanzoni? Exact.
Exact, deci se pot efectiv soluționa prin arbitraj. Vedeți că am spus la un moment dat că este obligatoriu să avem acea clauză compromisorie sau compromisul, dar totodată clauza compromisorie sau compromisul mai poate să fie și tacit, adică în ce sens? Eu vă dau în judecată pe dumneavoastră, chiar dacă nu am o acțiune, nu scrie nicăieri că ne putem judeca prin arbitraj, dar dumneavoastră mă faceți întâmpinarea prin arbitraj. Deja v-ați dat consimțământul să vă judecați prin arbitraj, da? Deci actele procedurale, transmiterea actelor procedurale între părți, automat face forma tacită a consimțământului să mă judec prin arbitraj. Da? Deci ca să se înțeleagă, chiar dacă nu avem efectiv această clauză introdusă într-un contract, dar dacă pe înțelesul tuturor eu vă dau în judecată pe dumneavoastră și dumneavoastră îmi răspundeți și faceți efectiv întâmpinarea, înseamnă că ne putem judeca prin arbitraj și mergem mai departe prin arbitraj. Da? Deci există inclusiv această posibilitate. Deci procedura efectiv tacită sau un schimb de scrisori între... Da, exact. Sau un acord, de exemplu, între mine și dumneavoastră, vă scriu și vă spun, știi, uite, domnul Mihai, m-am săturat efectiv de toate problemele pe care consider că să mergem prin arbitraj și mai bine mergem prin arbitraj ca să ne soluționăm. Sau, mai e o chestie. Căile de soluționare alternativă. Când spun căi de soluționare alternativă, mi intră și arbitrajul. Dar dacă vă spun în contract pe cale amiabilă, nu am arbitraj. Da, perfect. Ar putea să fie acest mod de soluționare a conflictelor un viitor pentru justiție, pentru că am văzut... Este degrevarea foarte mare a instanțelor de judecată statală, iar din acest punct de vedere chiar am trimis efectiv să facem un parteneriat, un acord între noi și efectiv am trimis inclusiv, da, este adevărat, este premieră, pentru că la celelalte posturi de televiziune, când am fost invitată, nu am spus acest lucru și așa este adevărat, este o premieră pe care o spun pe acest canal, da? În care am cerut efectiv să facem un parteneriat, un acord de parteneriat între noi și CSM, deci Consiliul Superior al Magistraturii, prin care am arătat efectiv că prin arbitraj se poate face degrevarea efectivă a instanțelor statale și că inclusiv acest punct de vedere face parte chiar din programul efectiv al Ministrului Justiției, prin care spunea clar dânsul că își dorește efectiv să facă acest lucru, degrevarea instanțelor statale. Deci automat arbitrajul poate să fie această soluție de degrevare a instanțelor statale, a dosarelor prin arbitraj și exact cum vă precizam și înainte, cum inclusiv în Franța, cum în Italia, există o lege specială în ceea ce privește arbitrajul de decrevare, în care se spune clar că pentru sumele care sunt, de exemplu, toate litigiile care au o valoare a unui litigiu până 500.000 de euro sunt obligatorii prin arbitraj. Deci, automat mă duc prin arbitraj și le soluționez mult mai rapid. Deci, automat, da, e decrevarea automat. Descongestionăm instanțele statale. Descongestionăm instanțele statale și în plus avem răspunderea noastră ca judecători arbitri. Noi avem o răspundere penală foarte mare, da? Deci noi răspundem penal. Adică în momentul în care este un avantaj, eu consider un mare avantaj, să o mai spunem încă o dată dacă e necesar, ca faptul ca judecătorii să aibă o răspundere, așa cum ne spuneți, să fie responsabili pentru deciziile pe care le dau. Da, pentru că este dată decizia efectiv din 2015 în alții curs de casație, prin care spun clar că arbitrii, atenție, numai arbitrii care funcționează în cadrul unei instituții arbitrale. Deci nu și pentru arbitrul ad hoc, e diferență. Arbitrul ad hoc nu răspunde penal, pe când arbitrii care funcționează în cadrul unei instituții arbitrale, da, cum sunt în cazul nostru, răspund inclusiv penal pentru că sunt asimilați efectiv funcționarului public. Și ultima surpriză. Vom facem demersuri ca toate procesele verbale privind sancționarea, de contravenții și sancționarea, să fie îndreptate către instanțele deocamdată nu putem, măsurile care au fost adoptate și îndreptate împotriva cetățenilor în așa zisa pandemie
nu pot fi îndreptate către Curtea de Arbitraj, nu? Către Tribunalul de Arbitraj. Facem acum demersuri, asta am spus. Din păcate nu, efectiv în ceea ce privește instituțiile de administrație publică, vorbim, pot să facă într-adevăr în administrația publică este posibil arbitrajul, dar este posibil numai și numai în ceea ce privește achizițiile publice. Cu toate că dacă avem un capitol larg aici, să știți, referitor la achizițiile publice. E foarte mult de spus. Nu o să mai avem foarte mult timp la dispoziție pentru că ne-am apropiat, am și depășit puțin timpul, dar subiectul a fost interesant, util în primul rând. Sper ca să se fie înțeles, dacă nu o să revenim. Un ultim punct, doamna Lanzoni, aveți și un site pe care aș dori să-l comunicăm aici pentru cei care sunt, în primul rând, interesați să vă contacteze sau să vă ceară o opinie, și anume, vă las să spuneți site-ul, vă rog. Arbitraj, liniuță în mijloc pentru toată lumea, ca să se înțeleagă minusul acela. E un minus, da, e un minus. Da, minusul, da, conciliere.eu. Sau în cazul în care doriți mai multe informații, vă rugăm frumos să ne scrieți pe adresa noastră efectiv de internet, pe adresa de e-mail, scuzați-mă, tribunalcaji@gmail.com, sau dacă nu, efectiv, ne veți găsi inclusiv pe paginile de Facebook, Tribunal de Arbitraj și Conciliere, în care ne veți găsi efectiv. Deci insigna noastră este cea pe care o am acum în spate, nu știu dacă se vede cât de cât, da, să o găsiți cu Caji, deoarece Tribunalul de Arbitraj instituționalizat și conciliere intern și internațional funcționează pe lângă Caji. Deci, exact cum spuneam, nu poate să funcționeze de sine stătător. Deci, cine poate să vorbească de un tribunal de arbitraj instituționalizat în care să spună că este de sine stătător, este o mare aberație. Perfect. Este ilegal. Mulțumim, repet încă o dată site-ul pentru cei care n-au avut timp să-l noteze: www.arbitraj- e un minus, e semnul minus, conciliere.eu. Conciliere, pardon. Deci, repet, www.arbitraj-conciliere.eu, EU fiind prescurtarea de la Europa. Doamna Gabriela Nuț, vă mulțumim și dumneavoastră pentru participare. Aveți microfonul închis, dacă doriți să... Vreau să menționez că este unicul tribunal internațional de arbitraj internațional din România la acest moment. Deci primim cu brațele deschise pe oricine și le transmit să aibă încredere, mai ales cei care mă cunosc pe mine ca un avocat, ca un pledant, ca un susținător al dreptății, și pentru care garantez, și eu personal garantez și pentru colegele mele, pentru că ne cunoaștem, nimic nu e întâmplător ce ne-a adunat. Și sper și vă mulțumim și aveți încredere, stimați cetățeni, stimați oameni, veniți și alături de noi și o să fiți mulțumiți. Sper că v-am fost de folos și iar mai sper că vom mai avea și un alt serial, că avem multe de... Vom mai reveni asupra acestui aspect, sigur. Dacă îmi permiteți, înainte de a concluziona, și vă mulțumesc mult pentru invitația în primul rând, totodată pe site-ul nostru veți vedea că noi, inclusiv în ceea ce privește ca virgulă Caji, organizăm inclusiv aceste cursuri, da, care se fac atât pentru oamenii de afaceri, pentru efectiv omul de rând, pentru avocați, pentru consilieri juridici, care sunt pe primul modul, în care se vorbește clar ce înseamnă arbitrajul pe înțelesul tuturor, deci automat toată lumea va putea înțelege ce înseamnă arbitrajul și toate căile și diferențele dintre arbitrajul intern, arbitrajul internațional, arbitraj instituționalizat, ce înseamnă și cu toate demersurile necesare în spate, iar modulul 2 de cursuri pe care noi îl facem într-adevăr numai și numai pentru cei care practică și vor să practice efectiv arbitrajul ca arbitru atât ad hoc cât și ca în cadrul arbitrajului instituționalizat ca arbitru judecător.
Deci avem această posibilitate, organizăm aceste lucruri. Ba mai mult, începând din luna aprilie, vom organiza inclusiv niște seminarii, niște conferințe în care vor fi făcute pe timp de o zi, exact cum am făcut și în cazul noastră al emisiunii, și vom vorbi despre arbitraj în general pe înțelesul tuturor. Vă mulțumim dumneavoastră, dragi invitați, și bineînțeles și telespectatorilor noștri. Încă o dată un apel spre dumneavoastră să distribuiți și să vă abonați pe pagina noastră oficială ROC TV, România Civică TV. O seară plăcută, Dumnezeu să ne ajute și să fie bine pentru toți românii. Rămâneți pe platforma noastră, urmează și alte emisiuni. Pe curând, la revedere! Vă mulțumim mult pentru invitație, la revedere!